Salutare prieteni, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vorbim despre drujba Stihl MS251. Este o drujbă semi-profesională care dezvoltă o putere de 3 cai putere. Eu o folosesc la lucru casnic, dar și industrial. Are lama de 40 de centimetri, lanț 31 de colț, pasul 325. Pasul lanțul, atenție! Eu o recomand drujba aceasta deoarece e destul de puternică pentru modelul ei de 3 cai. Motorul e de 45 de centimetri cub,6. Consumul mic, putere. Eu sunt mulțumit de ea deoarece eu am avut drujbe care consumau foarte mult și drujbița aceasta sau drujba eu sunt mulțumit de ea. Și vă arăt și dacă compresia, vedeți, e jos. Da? Și o ridic sus. Atenție, nu e niciun fake. Drujba aceasta. Stă în sforă, compresia o am de 6 luni, dar sunt mulțumit de ea. Și ca consum, și ca putere, și ca la lucru. Pe mine mă avantajează foarte mult drujba aceasta. Și ce să zic altceva despre ea? Îmi place aici la accelerație și eu sunt mulțumit de 251 Stihl. Aici are un frezon doar, are un frezon, întinzătorul pe lateral, are pinten de doborât pentru doborâ lemne. Da, se poate folosi și la doborâ lemne. Pentru modelul ei este foarte bună drujba. Eu am și un Stihl 170. Are o putere de 1,6. Și de aceea sunt foarte mulțumit, deoarece și cu aia am lucrat. Aia are o lamă de 35 de centimetri, lanțul 25 de colț, pasul 3/8. Și sunt foarte mulțumit și de drujba aceea, dar și de asta sunt mulțumit, deoarece îmi fac treaba cu ea. Și o folosesc. Eu recomand 251 pentru lucru casnic. Și recomand și 231, are o putere de 2,7 cai. Și e bună și 231, recomand și 181 de 2 cai. Și sunt foarte mulțumit de această drujbă. E destul de mărișoară pentru casă, e bună pentru tăierea lemnului de foc, pentru doborât. Se poate folosi. Eu sunt mulțumit de ea. Și cum v-am mai vorbit și în videoclipurile anterioare, cel amestecul se face de 20 la litru, maxim 22 de mililitri la 1 litru de benzină, dar puteți să puneți și 22 dar 20 se cere la litru. Eu folosesc un amestec de 20 la litru de benzină și sunt foarte mulțumit de scula aceasta, de drujbă. Așa se cere și pe cartea tehnică, scrie 20, eu așa respect de la producător pentru a avea o durabilitate mai mare și pentru a nu se depune calamină la evacuare. Și atenție, nu lucrați cu drujba, cu benzină simplă. Eu vă sfătuiesc să nu lucrați deoarece gripați motorul și vă costă foarte mult. Da, și mai am niște sfaturi pentru dumneavoastră care mă ascultați și vizualizați videoclipurile. Atenție când vreți să desfaceți ambreiajul, nu băgați la cilindru, acolo nu băgați șurubelnițe, toate prostiile, decât o sfoară, o ață, ca să blocați, deoarece puteți distruge acolo la motor.
deoarece distrugeți motorul. Eu ce să zic, vă mulțumesc pentru vizionare, vă urez o seară plăcută și doresc un like, un subscribe sau să vă abonați la canal. Vă mulțumesc pentru vizionare, toate cele bune, numai bine, Doamne ajută!